Haide din nou, salut, pentru că voi cam nu înțelegeți cum intrați voi în acest joc, da? Cum intrați pe mine, da? O să fac iar, pentru că voi nici nu știți cum faceți. Bun. Prima dată când apăsați pe un click de ăsta, vă duceți mai frumos, jos de tot. Apăsați click pe această chestie. Așteptăm. Bun. Vedeți? Ai intrat în joc. Aștept aici. Când ai intrat, da. Mă aștept pentru că voi nici nu știți cum faceți. Deci, na. Și o să pornesc iar. Pentru că voi nu vă înțeleg capul ăla. Vă aștept aici, da. De tot. Să apăsați pe link-ul ăla. Orice ar fi. Vă duceți jos acolo, apăsați pe click, da? Să fie clar. Bine? Să fie clar. N-auzit pe data viitoare, pentru că voi nici nu știți. Haide, pa!